Cu toate că nu sunt îndrăgostiți unul de celălalt și și-au făcut diverse reproșuri unul celuilalt, Laura și Mihai merg înainte cu relația, spun că așteaptă să vină îndrăgosteala pe parcurs. Mihai spunea că sunt pe drumul îndrăgostirii și el crede că o relație construită în timp și unde îndrăgosteala și sentimentele vin pe parcurs este mult mai trainică și mai de viitor. Așa că așteptăm să vedem ce o să se întâmple, însă eu în continuare am văzut la fel ieri după amiază, tot așa, reci, distanți, mai mult o relație prietenească între ei decât una amoroasă. Au venit foarte multe comentarii la adresa lor și majoritatea cred același lucru, cum că Laura a rămas încă ancorată în trecut și nu a trecut peste episodul cu Albert, din moment ce la începutul acestei competiții, a acestui sezon, ea încă era cu Albert, chiar dacă spun ei că nu a fost tocmai o relație, ci erau doar amici, dar își petreceau timp împreună, au călătorit împreună și așa mai departe. Mai mult de atât, ei știu ce a fost între ei, dar e clar că Laura încă nu este pregătită să depășească acest episod.